Cea mai curată cameră de cămin a câștigat. Concursul Fii prieten cu camera ta, desfășurat luni 18 martie la Colegiul Național de Informatică Spiru Haret, a scos la iveală o mobilizare exemplară atât a elevilor cât și a profesorilor de a oferi un exemplu de spirit civic pentru întreaga comunitate. Sponsorii principali ai evenimentului au fost Consiliul Local și Primăria Comunei Grănicești. Circa 120 de elevi de la Colegiul Național de Informatică Spiru Haret au aranjat 45 de camere care au intrat în competiție. Scopul nu a fost câștigul, ci dezvoltarea simțului civic și pregătirea pentru viața reală. Împreună cu domnul primar de la Grănicești, împreună cu copiii, împreună cu pedagogii, ei au fost de fapt inițiatorul acestei activități, întrăsnim, și vă rog să credeți că chiar spun că întrăsnim, să-i rugăm pe copii să se autogospodărească. Nu vreau ca cineva să creadă că exploatăm copiii, dar eu cred că este bine că de-a lungul vieții oamenii să se confrunte cu toate situațiile de viață care apar după perioada de școlarizare. Eu cred că este normal să fim gospodari la noi acasă și, repet, copiii, spre bucuria mea, au răspuns prezent la inițiativa celor doi pedagogi, a domnului Pungă Geane și a doamnei Bârsan Ionela, și au răspuns prezent, spuneam, și rezultatele probabil că le-ați văzut. Numică mi-a fost mirarea când în ziua de sâmbătă, deci zi liberă, cei doi pedagogi s-au aflat la școală, copiii și-au văzut de treaba lor, și-au aranjat camera așa cum au dorit, un gospodar la ei acasă. Deci sunt prieteni cu prietenia curățeniei. Da. Domnule primar, cum vedeți această colaborare cu Colegiul Național de Informatică Spiru Haret? Colaborarea cu Colegiul de Informatică Spiru Haret este veche, este de peste 7 ani. Noi îi ajutăm în toate acțiunile care le desfășoară împreună cu noi și sperăm să mergem și în continuare cât voi fi primar. Hai, vom vedea. Cât de important este pentru copii să învețe de tineri, de mici, să păstreze curățenia, să fie prieten cu mediul înconjurător? Este un lucru foarte important, mai ales că tinerii din ziua de azi să văd cum sunt mai năzdrăbani așa, dar știu că și eu am fost elev și acasă făceam și la școală să întreținea și foarte bine că merge lucrul ăsta înainte, chiar ar fi bine să se extindă și la alte școli. După curățarea, igienizarea și împrospătarea camerelor, a urmat jurizarea acestora și desemnarea celor mai curate camere de cămin. Puncte în plus au primit cei care au făcut o curățenie exemplară, dar au impresionat și cei care și-au decorat camerele cu mici obiecte de decor ce au făcut diferența. O să dăm startul pentru a verifica sau a analiza cele mai frumoase camere. Succes! Invităm jurul să intre în cămin și din cele 45 de camere, doar 20 sunt în jur. Succes și mult, Doamne ajută! Juriul a fost format din profesor Dumitrița Tănase, director adjunct la Colegiul de Informatică, dr. Smărândița Biliuță, asistent medical Mariana Croitor, asistent medical Ana Maria Ieremie, asistent medical Marius Filipciuc, consilier școlar profesor Gabriela Vasiliu, Anca Pășnicuțu în calitate de președinte al Comitetului de Părinți și pedagogul Matei Dumitru. De organizarea concursului în cele mai mici detalii s-au ocupat pedagogii Gianni Pungă și Ionela Bârsan. Anul acesta am organizat a doua ediție a concursului Fii prieten cu camera ta. Trebuie să recunosc că am rămas uimit ce mobilizare la nivel de cadre didactice de la Colegiul Național, părinții elevilor de la Colegiul Național și în primul rând colegii mei pedagogi Ionela Bârsan, Gabriela Vasiliu și conducerea instituției al Colegiului Național Spiru Haret. În urma acestei campanii am organizat acest concurs. Din 45 de camere vor fi jurizate cele mai frumoase și înfrumusețate camere, iar juriul vor fi invitați din specialiști în domeniul sanitar. În spiritul colaborării și parteneriatului cu Liceul Spiru Haret, suntem alături de ei în campania Fii prieten cu camera ta. Știu că
Acțiunea este foarte bine organizată, am mai participat la multe acțiuni alături de Colegiul Spirul Haret, le dorim succes și colaborarea între noi să dăinuie. Directorul colegiului, profesor Virginel Iordache, a felicitat inițiatorii proiectului și le-a mulțumit elevilor pentru modul în care s-au implicat. La căminul din curtea colegiului Spiru Haret sunt cazați 120 de elevi din toate zonele județului, dar și din Republica Moldova. Teodora Moroșan, elevă în clasa a 9-a D, alături de colegele ei, i-a impresionat pe jurații concursului cu o cameră îngrijită și foarte curată. Iar Claudia Papuc, elevă în clasa a 9-a G, a impresionat prin luminițele pe care le-a atașat în cameră. Totul depinde de ceea ce vrei să faci și de voința proprie, în primul rând. Totodată am reușit să scoatem în evidență cele mai frumoase calități pe care le avem noi și astfel am reușit să ajung să reprezint elevii din cămin. Ține foarte mult de asemenea și de educația de acasă și de obiceiurile noastre. Totodată aici se poate observa că suntem niște elevi foarte disciplinați și care chiar ținem la sănătatea mediului și la sănătatea noastră, în primul rând, pentru că asta este cea mai importantă. Pe lângă matematică și română, e bine să știm și ceea ce înseamnă viață și problemele pe care le ivește aceasta. Am organizat în cameră o mică cu frumusețare, adică la noi tot timpul este foarte frumos, tot timpul este aranjat, însă am încercat cumva să arătăm cât de mult suntem la acest liceu și cât de mult ne place să venim la liceu și la cămin în special, adică avem o relație foarte strânsă și cu colegii și cu prietenii și în special cu prietenii din cămin, cel mai mult. Ce frumos, cred că e cea mai frumoasă perioadă din viața ta. Da. Cu siguranță, este o perioadă unică în viață care merită trăită din plin. Adică, bine, școală, pregătiri, bineînțeles, școala e pe primul loc, însă avem o relație foarte strânsă și în cămin, adică prietenii sunt prieteni, toți. Colegiul Național de Informatică Spiru Haret a oferit astfel un exemplu de activitate cu caracter civic, iar la final au fost anunțați câștigătorii. La concursul 2024 Fii prieten cu camera ta, juriul a decis. La etajul 2 băieți, camera 1, 4, 6, 12, 13 și 17. Da? Haideți să aprobăm. Deci, la etajul 2, la 2, într-adevăr, pentru că ați fost foarte tare. Bravo! 1. La 1. Camerele 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 11, 12, 13, 15 și 17 și 8. Felicitări! Da. Și acum ca să putem băieții nu au venit, da? Hai, Dragoș, o să faci acum o biletă doamna Antonella, da? Tragem la soț, da? Și ce-ți cade? Ăla este pe unul vostru, da? Și felicitări! Ia să vedem ce scrie. Produse de curățenie. Bravo, felicitări! Haideți să aplaudăm, da? Da, și o să dăm la dreptul acum scrie diplomele, da? Concursul Fi prieten cu camera ta are toate șansele să devină o tradiție la Colegiul de Informatică, fiind la a doua ediție. Elevii au primit premii ce au constat în produse de curățenie, dulciuri și pizza. Invitații speciali ai evenimentului au fost Gheorghe Nuțu, în calitate de primar al Comunei Grănicești, Alina Rizac, asistent social principal, Câab Râzvoriștea, consilier educativ profesor Dana Sofian, cadrele didactice ale colegiului și părinții elevilor.